Dacă ai fi primar pentru o zi, ce ți-ar place să faci? Ce-ai face? Primar? Da, dacă ai fi primar pentru o zi, ce-ai face? Aș face la absolut toate școlile teren de fotbal. Sunt școli care nu au teren Da. de fotbal? Noi. Mă refer de sintetic să aibă. Sintetic? Da. Nu știam chestia asta. Da. Mamă, de când nu mai sunt copil, de elevi gen, nu mai am rămas în urmă cu astea. Tu ce-ai face dacă ai fi primar o zi? Wow, băi, sincer, aș merge cred că pe partea de oameni fără posibilități, să acordăm un pic de mai multă atenție, știi? E o Pentru idee bună. că toate când n-am ce face, stau și privesc doar prin centru, pe unde merg și văd atâtea situații, știi? Și chestiile astea, nu știu, mă întristează, pentru că sunt foarte mulți oameni care nu prea au posibilități. De-aia am și început proiectele astea ale mele cu a ajuta, pentru că e ceva ce am vrut de mic, să ajung în punctul în care să pot să ajut și eu alți oameni care nu au posibilitatea, știi? Dar vreau să fiu și atent, pentru că din păcate mulți au făcut chestia asta o meserie, da, e mult spus o meserie, știi? Da. Și mi-e greu să aleg oamenii, pentru că vreau să fie aleg cu atenție.